Bună seara! Aceasta este ultima filmare cu extragerea lălăirii din bucata muzicală Jasnam Zorica Bruclic. După aceea voi trece la munca propriu-zisă. Să încep, deci pornesc deci asta e partea a doua. Deci ascultăm ăsta de multe ori la viteză mare, la viteză mică, pe porțiuni, pe cum o fi, numai să învățăm. Asta e scopul lălăirii, învățarea cântecului, învățarea melodiei cântecului. Deci asta a fost partea a doua a lălăirii. Să opresc lălăirea, să opresc rularea, așa, acum pornim partea întâi. Deci mai zic o dată. Trebuie învățate sunetele. Și sunetele trebuie cu astea înlocuite cu silabe. Așa zisă lălăire. După ce am reușit să lălăim melodia, putem atunci să și cântăm pe note. Da, cântăm notele. Deci întâi o tratăm cu la-la-la, cu tra-la-la. Ia uite-i. Da, asta e lălăirea, da? Și silabisirea notelor se face după ce am lălăit-o, da? După ce am lălăit melodia, îi facem silabisirea notelor, cântarea notelor. Și acum la viteză mai mică, să oprim ăsta, și acum la viteză mai mică. Deci asta e prima lălăire. Îmi scapă acum cum îi zice cântarea pe silabisirea notelor. Că îi zice într-un fel, dar în momentul ăsta nu-mi vine să spun. Îmi trece prin minte așa, dar nu știu cum îi zice. Deci cântarea melodiei, pe note, cântarea notelor. Să opresc ăla. Cum îi zice, Doamne, la treaba aia? Solfegiere, domnilor și doamnelor. Deci după ce am lălăit melodia, trecem și la solfegierea melodiei și apoi trecem, că știm, avem în cap lălăirea, avem în cap și notele și mai trebuie să învățăm degetele, să căpătăm reflexe la degete, să învățăm melodia, să învățăm să dansăm degetele pe claviatură. Să băgăm în așa zisa memorie musculară. Deci după ce am făcut lălăirea, facem solfegierea și trecem la memorarea musculară a dansului melodiei cu palmele, cu degetele pe claviatură. Și mai băgăm o dată aici prima parte. Asta e a doua parte. Stați întâi să opresc aia. Mai zic o dată, da? Dar să băgăm ăsta.
Deci asta e prima parte. Deci întâi facem lălăirea, da? Pe rând așa, deci bucată câte 4-5 note, da? După ce am făcut lălăirea, facem solfegierea, da? Tot așa, 4-5 note, că nu putem ține minte mai multe note. Și 4-5 note acolo, o palmă, da? Solfegierea notelor, da? După aia trecem la dansarea degetelor pe claviatură, da? Tot așa, 4-5 dansuri, pași pe claviatură, da? De 4-5 mișcări. Și ca să memorăm muscular, deci degetele să memoreze muscular pașii de dans cu degetele, da? Asta e treaba, deci finalitatea lălăirii este memorarea musculară a pașilor pe claviatură. Să-i dăm drumul. Deci facem cu viteză mare, cu viteză mică, facem manual, se poate, mișcăm aici asta manual. Totul este, scopul e să învățăm să cântăm cu gura, dar să nu urlăm așa, cântăm în gând sau șoptim. Eu, cum a zis, ca să mă auziți dumneavoastră. Dar nu trebuie să audă vorba. Așa, în gând, da? După ce am învățat treaba asta, acum noi nu avem notele, dar putem să ne uităm la clape. Clapele astea au echivalent al notelor. Așa, și facem solfegierea. După ce am făcut solfegierea, trecem la memorarea musculară, da? Cu degetele memorează mâna, palmele, degetele palmelor, memorează ce mișcări fac. Așa. Am uitat să zic că celebra scălâmbăială și deci pentru concentrare se poate, deci scălâmbăieli, mutre, buțieli, da din mâini, nu știu ce, pentru concentrare, dai din cap, nu știu ce trebuie, în așa fel încât să vă puteți concentra asupra lucrului cu muzica, lucru cu hârtiile, lucru cu capele. Deci exageraționul ăsta, pentru concentrarea asupra muzicii. Am pus acolo multe exemple de bățel, de strâmbături, de nu știu ce. Deci asta a fost partea întâia. Haideți să punem și partea a doua. Aș mai pune și partea a doua, care este asta. Așa, deci asta e partea a doua, mai repet o dată, da? Vedeți că seamănă. Mai repet o dată. Deci întâi se procură filmul. După aia se încarcă în ăsta, în shortcut. Ăsta e shortcut, ce vedeți dumneavoastră aici. Și se tratează cu shortcut-ul. Se studiază filmulețul cu shortcut-ul. Și se cântă. Vedeți? Se face lălăirea. Da? Adică îi pui silabe la ce se aude, sunetele. Că nu poți să scoți sunete de acordeon din gură. Le scoți, pui silabe, da? Lălăire, da? Așa. După ce s-a făcut lălăirea, se cântă silabele, se cântă notele. Deci ar fi aici ce? Aici este mi, da? Că este mi, auzi și la mine, este la. La, si, do. Deci la, si, do, si, do, da? La, si, do, si, do. Și aici vine re, re, da?
După aia vine mai departe mâna re și ajunge în partea asta, da? Dar nu se face asta, cum zice, iar am uitat cum se numește, solfegierea. Întâi se face lălăirea, da? Că e cea mai naturală. Întâi și întâi încerci să-ți intre în cap melodia. După ce ți-a intrat în cap melodia, faci solfegiere. După ce ai făcut solfegiere, execuți cu degetele, execuții solfegierea, da? Execuții melodia. Deci dansezi cu claviatura, cu degetele pe claviatură, dansezi melodia care o ai în cap. Deci mai zic o dată cu astea oprite. Deci ai văzut filmul, da? Ți-a plăcut cum sună, l-ai descărcat, da? L-ai încărcat în în shortcut. Ăsta este shortcut-ul, da? Și îl studiezi cu shortcut, da? Îl studiezi în așa fel încât să poți să înveți melodia. Melodia o înveți prin lălăire, da? Cu trululu, cu nu știu, tararam, tam, tam, tarara, da? Asta este lălăirea. După ce s-a învățat lălăirea, se spune pe nume clapele. Deci aici, avem fa, sol, la, si, do, re, mi, da? Și spui clapele apăsate, da? Deci la, cum începe ăsta? La, si, do, da? Că este tararam, da? La, si, do, după să apasă de două ori pe ăsta, re, da? Și nu știu ce, da? Vine iarăși și merge mai departe. După ce s-a făcut silabisirea asta, se numește silabisirea notelor, se numește solfegiere, da? După ce se trece la antrenarea degetelor, da? Antrenarea degetelor se execute apăsările pe clape, da? Se trece la clăpănire, da? La clăpănirea claviaturii de acordeon. Așa. Și după aia iarăși se clăpănește cu acordeonul, se spune pe numele notelor, da? Și tot așa. Începutul când te apuci de așa ceva, deci când te apuci, ai scopul să execuți, să te antrenezi, să înveți melodia, când ai deschis ochii, zici, mamă, astăzi am de făcut treaba asta, astăzi trebuie să cânt la orgă. De fapt, corect se zice că cânti cu orga, nu cânti la orgă. Poți cânti la pereți, cânti la lume, dar nu cânti la orgă. Corect? Azi cânt cu orga sau cânt cu acordeon, nu cânti la acordeon. Oamenii ăștia nu cunosc sensul tehnic. Deja am de studiat la muzică, trebuie să fac partiturile, trebuie să cânt cu orga, nu știu ce. Și atunci încep să te scălăm, băi. Faci mutre, adică așa te-ți imaginezi că ești altcineva, domnule. De ce ești altcineva? Ești un saltimbanc, da? Ești un clov. Și faci mutre, eventual îți procură o oglindă și te uiți în oglindă și te strâmbi în oglindă acolo, da? Te uiți, strâmbi în oglindă, dai din mâini, din numeri, te miști corpul, dai din palme, din degete, ca și când ai cântat cu degete pe claviatură. Vedeți că am pus niște filmulețe că sunt și dansuri de degete, nu știu ce. Faceți dansuri de degete, așa, nu știu ce. Și când vă așezați la pian și cântați cu pianul, tot așa, mișcări exagerate, frâțâieli, frichinii, te dai într-o parte în alta, bălângăniri, nu știu ce, tot felul de mișcări prostești, așa, dar e bine să nu vă vadă lumea, că te faci de râs, adică zici, băi, asta e nebun acolo, adică nu știu ce, că nu interesează că dumneavoastră faceți asta pentru ca să vă concentrați asupra studiului sau asupra executării melodiei care o aveți în cap. Care deci ați lălăit-o, deci ați făcut lălăirea și o lălăiți. Adică nu în sensul că lălăiești așa, adică te faci că lucrezi. Nu, adică lălăiești melodia, cu ai în cap și da? Se face treaba asta.
Deci ce să mai spun, închid ăsta că mă doare capul de atâta concentrare, că am obosit. Și ce să vă spun, la revedere și numai bine. Mulțumesc că mi-ați văzut filmulețul. La revedere. Stop recording.